Hei, bună dimineața, prieteni! Iată că am ajuns la a treia zi aici, la Phoenicia Blue View. M-am trezit de dimineață ca să prind un loc pe șezlong la piscină, pentru că am observat încă din prima zi, pentru că trebuie să te trezești de dimineață, să-ți pui prosopul și să obții un loc bun la piscină, dar de fapt să obții un loc, că e foarte greu de obținut. Am cam avut ghinion cu marea, pentru că a fost foarte rece și e încă foarte rece. În astea 3 zile n-am făcut deloc baie în mare și nu știu dacă vom face. Poate ne vom bălăci așa într-o zi să facem poza de 2023 împreună cu copiii, pentru că în fiecare an facem poza din mare. Ce vreau să vă zic, dacă prima zi a fost cum a fost și v-am povestit cu cazarea, după aceea vreau să vă spun că a fost super ok aici la Phoenicia. Mi-a plăcut foarte mult complexul, are de toate, mâncarea este bună, e ca o mică stațiune, dacă vreți să vă zic așa. Sunt evenimente seara, sunt concerte. Puteți să vă plimbați pe aici pe promenadă, sunt o groază de magazinele cu tot felul de chestii pe care puteți să vă cumpărați, puteți să mergeți la piscine, sunt 4 piscine, sunt 2 de copii, loc de joacă de copii. O să facem un tur într-o zi. Hai să vă arăt acum cum e pe la piscine și cum începe o zi aici la Phoenicia. Totul este îngrijit și curat. Fiecare zi am văzut că sunt o groază de oameni care se ocupă de curățenie. Asta este piscina de la amfiteatru unde noi am venit aproape zilnic. Da, zilnic am venit. Există o zonă de șezlonguri. De fapt, pe lângă toate piscinele sunt aceste zone unde poți să stai să te relaxezi, să te bronzezi, să te bălăcești. Există un bar pe plajă și foarte, foarte important este că băutura nu este gratis, chiar dacă ai all inclusiv. Deci băutura de la barul de pe plajă nu este gratuită. Mergem acum să vă arăt și piscina pentru copii din zona amfiteatru. Uite, după cum vedeți, deja sunt ocupate marea majoritate a șezlongurilor. Sunt puse prosoapele, semn că este deja ocupat. Încă nu e pornită piscina asta, probabil pornește mai târziu, pe la 10. Acolo este zona de șezlonguri de pe plajă. Nisipul nu mi s-a părut extraordinar. Haideți să mergem să vedem și nisipul, să vă arăt și zona asta de plajă. Este și o terasă, terasa Bicaz, în care nisipul nu este chiar atât de fin cum este în alte stațiuni. Aici, în zona de plajă, văd că oamenii sunt mai vrednici și vor să prindă un loc cât mai bun în față pe plajă. Complexul are 1500 de locuri, deci cam trebuie să te grăbești dimineața să ocupi loc, pentru că cred că sunt limitate totuși șezlongurile. Și dacă nu sunt limitate, e foarte greu să obții un loc. Uite, șezlongurile și umbrelele sunt oferite gratis oaspeților cazați în hotelurile Phoenicia Blue View.
Nu știu, sunt trei tipuri de brățezi. Noi avem cu maro. Am văzut că sunt și cu albastru, sunt și cu auriu. Sincer, nu știu care e diferența între ele, dar nu am avut probleme, am avut acces peste tot cu această brățară. Hai să mergem să vedem cum este și pe plajă, pe apă. Sunt oameni angajați ai hotelului care strâng algele, ceea ce e un lucru bun. Sunt înarmați aici cu scule, cu greble, cu tot ce trebuie. Și uitați nisipul de care vă ziceam. Nu e chiar atât de fin. Marea este destul de agitată. În prima zi a fost foarte, foarte calm. Acum este agitată, dar se pare că cu cât pătrunzi spre mare, nisipul devine fin. Sunt foarte frumoase golfurile astea de aici, de la Fenicia. Sunt vreo 3. Îl face să fie așa mai spectaculos. E foarte mișto, foarte interesant că își dau silința și uite că strâng aceste alge pentru că tu poți să faci baie în condiții cât mai bune. Apa e destul de adâncă, nu e ca la Mamaia, uite, după 7-8 metri deja începe să aibă un metru, adică trebuie să aveți mare grijă cu copii. Acum o să merg să vă arăt și piscina de la Panoramic. V-am arătat-o pe cea de la Amfiteatru. Cea de la Panoramic este un pic mai mare. Deci un aspect foarte important este că dacă vii aici la Fenicia, nu mai cheltuiești în fiecare zi un milion și ceva pe șezlonguri. Și ai și prosoape. Aici avem o zonă de joacă pentru copii. Probabil seara dezumflă aceste topogane. E și un topogan mare aici, imens. Am plasat pe nisip. Se face curățenie. Foarte mulți angajați din țările astea congoleze. Toți vorbesc engleza. Niciunul nu vorbește română, dar pe engleză sunt buni. Asta e un lucru bun, măcar te poți înțelege cu ei. Dacă ai nevoie de ceva, foarte ospitalieri, foarte ok. Oamenii au fost selectați foarte, foarte bine. Și acum mergem să vedem piscina de la Panoramic. Este foarte mișto aici. Aici ar fi trebuit să avem noi la etajul 1 la Panoramic, cu vedere la piscină, dar dacă n-a fost să fie, n-a fost să fie. Foarte mare piscina asta la Panoramic, este mai mare decât cea de la Amfiteatru. Deja, după cum vedeți, sunt o groază de prosoape, bar lângă piscină. Acolo în spate este iar un loc, o piscină cu loc de joacă, la fel ca la Amfiteatru. Aici este o zonă de
răcoreală de apă, fântână dintre asta arteziană, foarte faină de răcorită. Cam atât în vlogul de astăzi. Vă promit că vă aduc mult mai multe informații în zilele următoare. O să fie și mai liber. A fost destul de multă nebunie, mai ales ieri, fiind sâmbătă, foarte, foarte multă lume aici. O să vă filmez și cu mâncarea și o să vă faceți o idee dacă merită sau nu 1500 de euro la Fenicia sau 2200 dacă nu cumpărați mai devreme. V-am pupat.